Dormi, dormi. Nu este carte în lume din care să înveți ca viața preț să aibă și moartea să aibă preț. Deci, aruncând în laturi acele mii de cărți care privesc viața din 40 de părți și cred cum că o lume, o inimă se schimbă, cu dezlegări ciudate și cu frânturi de limbă, astfel rămasam singur. Ce caut eu în viață? Lumina, frumuseții, puterea și dulceața, petece de gânduri în greul colb al școlii, în literele strâmbe și în urmele de molii? Trecu pe dinainte mușoară umbra sorții, căci am simțit durerea și voluptatea morții. O, cât ești de frumoasă, cum dormi așa de blândă! Te văd cu ochiul lacom și inima flămândă. Încet pășesc pe vârful picioarelor spre tine. Nu am atâta vină pe câtă port durere, căci nu mai sunt nimica, nu sunt stăpân pe mine, pătruns ca de-o durere, de patimă mă ține. Ea a intrat în mine ca un demon străin, de nu mă mai cunosc. Eu sunt unealta ei, eu sunt nimic și ea e tot, de sunt sălbatec. Și ce sunt eu de vină că mi-e atât de sete de o rază de lumină din ochii tăi? De vină că inima mi-e grea de suferinți și lacrimi și de iubirea mea? O, dăruiește-mi o rază din ochii tăi cei sfinți. O, marmură, ai milă de-a mele rugăminți. O, farmec dulce al umbrei deasupra sfintei marmuri, dormi, dormi, căci visul e o viață cum viața e un vis.